puncte din edițiile anterioare. Mulțumesc tuturor celor care au venit. Bineînțeles, pornesc cu cei mai din departe, domnul Lee Hoza, de la Bistrița Năsăud, de la coalele munților Rodnei, apoi celor de la Iași, de la Facultatea de Biologie, în primul rând domnului Ioan Moglan, profesor recunoscut pentru activitatea științifică și îi mulțumesc că revine la noi de fiecare dată când este invitat. De asemenea, Ovidiu Popovici de la Facultatea de Inginerie a Mediului, Cătălin Balan și mai avem acum pe domnul Răsmuș Ioan.